Bună și bun venit într-un nou video pe Magda Journaling. De fapt, nu am mai filmat, cred că de mai bine de o săptămână, pentru că asta este. Am avut ceva chestii neprevăzute, însă, într-o seară, decupam din revistele acestea, asta cred că era de la Pepco, asta e de la Kaufland, tot de la Pepco, nu știu dacă mai am altele, și asta este de la DM. Și mă gândeam că poate ar fi bine să fac cu voi un video în care să vă arăt cam ce selectez din toate aceste reviste care sunt gratuite, deci nu trebuie să cumpărați extra reviste ca să puteți să alegeți chestii pentru jurnale sau dacă vreți să faceți, eu știu, felicitări sau scrapbooking sau orice legat de crafturi cu hârtie. Astea sunt cele mai ieftine locuri din care puteți să obțineți, eu știu, diverse imagini. Așa că deja am început din revista asta, asta era de la Pepco și o să mai am aici una ca să vă arăt de la început. Asta este una de la Kaufland din martie și din asta am început să tai, dar o să încep cu asta de la Pepco și, de exemplu, sper să și vedeți și să fie în cadru, ok. Din această revistă mă uit și pe față și pe spate să văd dacă aș găsi ceva care să îmi placă pe ambele părți și dacă decupând de pe partea cealaltă pot să mai păstrez ceva în zona asta. De exemplu, am copilașul ăsta care chiar îmi place și mai ales că sunt întregi copilașii, deci aș putea să îi folosesc la ceva, însă nu știu dacă mai rămân cu ceva pe partea cealaltă, cred că nu mai rămân cu nimic. O să tai pe lângă, cât mai aproape de el. Și am rămas cu un O și cred că voi rămâne cu un P. Trebuie să vă gândiți dacă aveți la ce folosi diversele imagini. De exemplu, ați văzut, am făcut pe hârtiile acelea de șervețele din plicurile de ceai, lucrările acelea, colajele acelea, mini-colajele. Și, de exemplu, o să tai O ăsta și îmi place că aici este o inimioară. Trebuie să mă ridic ca să văd. Este o inimioară, deci o să păstrez și inimioara respectivă. Întâi le decupez în mărimea aceasta și de-abia apoi o să le tai separat. Aici, nu știu dacă aș vrea să salvez ceva. P-ul ăsta, literele sunt foarte greu de găsit. Un alt lucru, îmi place și Smiley World. Îmi place smiley acesta. Hiturile săptămânii mă gândeam să îl folosesc în jurnalul acela cu filme. Dar nu numai. Poate mă gândesc că aș putea să mai folosesc și la altceva. Iar ce mai poate fi folosit sunt aceste cifre și stitch-ul ăsta, de exemplu. Dar o să le întorc invers ca să poată să fie ușor. Și pe partea cealaltă o să văd dacă mai rămâne ceva de decupat. Deci acesta, smiley. Puteți să alegeți ce vă place, nu e neapărat ceea ce vă spun eu, dar eu vă arăt ca să vă dau așa o idee cam ce decupez eu. Iar mai sunt ok și blocurile acestea de culori, mai ales dacă sunt așa pe lungime, ar arăta ok, le pot fi folosite. Am zis că mai iau stitch-ul ăsta pentru litere, că Disney nu folosesc, dar H-ul, T și C cred că vor fi
Da, și T și I vor fi ca și bloc de litere și S-ul separat. Foarte greu găsesc litere din astea și de câte ori găsesc cuvinte pe care oricum nu o să le folosesc în colaje, le decupez. Să vedem ce găsim pe partea asta. Aici, nu știu dacă folosesc chestia asta ca să iau ca un pattern așa, dar nu cred că îl voi folosi. Blocurile de culori sunt așa micuțe, iar nu știu dacă voi ajunge să folosesc, dacă îmi va trebui la ceva. Îmi place și chestia asta cu Hot Wheels. M-a tăiat în 50-ul ăla pe care vreau să-l salvez, dar vedem. Oricum, nu o să aleg lei ăsta. O să trec peste cuvântul lei. Și o să tai doar 50-ul. O să le tai mai grosier acum și de-abia apoi o să le decupez așa cum trebuie. Iar aș mai putea și ăsta doar în perioada, pentru că o să separ cuvintele și atunci vor fi separate. Dar am în dosarul acela pe care l-am cu tot felul de tăieturi din reviste și ziare, am o țiplă în care am doar cuvinte din astea, așa, propoziții din care pot forma cuvinte, iar îmi place chestia asta cu vibes. De-aia trebuie să vă uitați la ce vă inspiră, ce vă place, eu știu ce vreți să folosiți. Iarăși și 14 ar fi ok. Și 11. Mai sunt și chestiile astea cu hitul săptămânii. O să le decupez că nu știu când le voi folosi. Să tai și 11-le ăsta. Ok. Deci cred că am intrat în ăsta de hitul săptămânii, nu știu. Haideți să vedem. Ok. Iar mai am 11-le ăsta. Și din toată acea pagină au mai rămas foarte puține resturi. O să le rup ca să ne fie ușor să... cred că am intrat în partea ailaltă. Nu-i bai. Acum, pe partea asta aș vrea să păstrez fetița, că îmi place cum arată. Și aici îmi place și fata aceasta, chiar dacă are genunchiul aici tăiat, e ok. Vreau smiley. De aici îmi place omulețul ăsta, nu știu ce e chestia asta. Și îmi place și rotundul ăsta. Aici e păcat că sunt puse scrisurile peste imagine, că ar fi fost interesant. Dar aș putea să tai imaginea asta cu roboțelul. Aici aș putea să decupez toată jucăria asta, însă nu știu ce e aici pe spate. Aici e o Barbie, vreau să decupez toate chestiile astea. Deci asta nu cred că o voi folosi. Ok, o să... ca să vedem dacă fata... Cred că e ok. Asta nu mai găsesc foarte... ok. Fetița o să o tai. Mă gândeam să fac un colaj. La școală, pentru lucrarea de final de an, este eco interior tema. Și mă gândeam să fac un colaj, dar o să văd. Nu știu dacă am timp să fac lucrarea. Asta este cel mai grav lucru, că nu cred că voi apuca să fac ceva. Vreau să fac ceva pictat, dar nu știu dacă mai am timp, pentru că în 12 este deja expoziția. Și atunci, da, nu mai am.
timp să pictez. Eu o să plec de la pictej numai săptămâna viitoare la final. Cam da. Ok, aici am cuvintele acestea doar în perioada. Sper că vedeți ce fac aici. Ok. Am zis că tai fetița. Că îmi place poziția. Și aș putea să o folosesc în colaje. Ok. Așa. Iar am pe tricou, pot să folosesc pattern-ul ăsta de pe tricou. Și a ieșit ceva așa, cu fețe zâmbitoare, așa că pot să folosesc și asta. Tai 22. De exemplu, cifrele le putem folosi și la dată sau diverse colaje când facem. Ok. Ok. De aici ce mai am? Am blocul ăsta de galben. Acum nu știu dacă îl voi folosi, dar o să-l decupez. Poate îl voi folosi vreodată. Și de aici am rămas doar cu atât. Aș putea să decupez și chestia asta. Ok, și 14-le asta. Așa. În ultimul timp nu prea am mai avut chef să fac mare lucru. Nici chef, nici timp. Și până la urmă este ok și așa. Aceasta este pagina de la spate, care a fost opusul primei pagini. Și aș putea să tai cuvintele astea de joi. Tot așa o să le folosesc separat. Și am și asterixul ăla. Ar fi fost fain dacă erau literele astea. Putea să iau M-ul ăsta, că e mare. Și nu e nimic pe el. Este așa, o să-l decupez. Ok. Aș putea să decupez și asta cu oferte și Pepco, că iau literele. Ok. Vreau să vă arăt prin asta că puteți să folosiți tot ce aveți. Nu trebuie neapărat să cumpărați chestii super scumpe. Iar îmi place chestia asta cu nou. Pot să folosesc, eu știu, la lucruri. Când cumpăr ceva și pun în jurnal. N-am mai scris absolut nimic în jurnal și mi l-am luat cu mine, dar nu am avut timp. Și o să stau la Sibiu doar 2 săptămâni în care nu cred că o să fac chiar mare lucru. Dar asta este. Trebuie să luăm viața așa cum e și să acceptăm lucrurile care vin în ea, pentru că oricum nu le putem schimba. Mai tai și nu ăsta, că de ce nu? Și 22. Ok. Și găsisem ceva aici. Poți să dai și doar în perioada, că mi-a rămas. Ok, și a rămas doar atâta, din care nu mai am ce selecta, dar aici putem citi toate chestiile astea și dacă ne apar cuvinte pe care știm că le folosim mai des sau care ne ajută în
eu știu, colaje, le putem tăia și forma noi propriile noastre propoziții. De exemplu, o să tai asta și o să tai descoperă și bucură-te. Ok. O, dar cred că am intrat în ăla, dar nu contează. Așa, și o să văd și pe partea cealaltă, în celelalte, dacă mai găsesc ceva. Aici nu cred că mai am nimic. Mai am 11-le ăla, dar nu mai tai. Mai am aici Smiley World. Ok. În rest, nu? O să văd aici dacă găsesc ceva. Nu știu dacă reușesc să găsesc. De exemplu, o să iau cuvântul este. Ei. Ok, și altceva, nu știu dacă mai trebuie. Deci, o să iau și asta cu de joi până duminică. O să le tai după aceea. Și în rest nu cred că mai vreau nimic. Ok, de aici ce am zis că iau. Am zis că tai pattern-ul ăsta. Aici, de exemplu, o să iau paharul acesta. Aș putea să tai și chestia asta micuță dacă nu intervine în ceva. Și atunci s-ar putea să nu pot să decupez astea. Dar cred că mai am, așa că o să iau acum paharul și... Haideți că a venit puiul lui Gugu și i-am dat să mănânce. Deci o să tai de pe această pagină și ce o să-mi rămână de aici o să văd. Dar de aici o să tai pe Barbie asta și tai cât mai aproape de ea, ca să nu pierd mult dacă, eu știu, am ceva pe care vreau să-l salvez de pe pagina cealaltă. De exemplu, nu știu ce am putea salva de aici, poate elicopterul ăsta, sau îmi plac mai mult cercurile astea, pentru că din celălalt o să salvez, o să decupez pe pagina asta și atunci o să pierd ce e pe pagina cealaltă. De asta am și luat mai multe reviste din astea. Când vin în cutia poștală, iau mai multe și le decupez. Ok. Aici o să o decupez pe Barbie așa. Și mă gândesc, știți, nu știu dacă ați văzut celelalte videouri de pe Magda Art Gallery. Încă mai e valabil canalul ăla, că nu l-am închis, dar făcusem un recif de corali, tot așa cu diverse animăluțe din astea, cu orgeluțe și tot fel de obiecte, dar mă gândeam că aș putea să mai fac ceva de genul și să pun și această Barbie, de ce nu? Care este așa ca o sirenă. O să tai și cercul ăsta. De aici oricum nu mai am ce salva de pe pagina cealaltă. Ok.
aruncăm. Aici, și aici sunt cercurile astea. Deci că vedem ce salvăm. Îl tai complet pagina și vedem. O să tai cățelușul ăsta micuț. Apoi o să tai cercurile astea. Aici vine foarte aproape de pahar, dar o să încerc să le tai așa. Și avem cercurile astea, de exemplu, la fashion, dacă vrem să facem un jurnal de fashion sau de diverse lucruri. Aș putea să tai și cuvântul Barbie, că ce știi când ne va folosi. O de aici cred că o să-mi rămână tricou, ceea ce este super. Ok. Ia, priviți cât e de frumos. Și o să tai aici așa. Și a rămas chestia asta, pe care o putem folosi, de exemplu, în masterboard-uri sau în colaje ca și background. Mi-ar fi plăcut și... Da, să vedem. Să vedem ce ne rămâne după ce decupez și păhărelul acesta. De exemplu, paharul ăsta aș putea folosi în foarte multe tipuri de colaje, așa că mai degrabă decupez paharul acela decât chestiile astea de aici de pe spate, pentru că oricum nu știu dacă nu vor fi de folos. Îmi place chestia asta, dar faptul că e ținut așa, parcă nu știu dacă îl pot folosi în ceva. O să-l decupez așa și eventual o să văd cum reușesc să îl pun în colaj. Ok, restul arunc. Deci atât a rămas dintr-o pagină. Aici avem o mulțime de chestii, dar pe spate avem imaginea asta. Aici, dacă nu ar fi fost scrisul ăsta, scrisurile astea, aș fi putut să folosesc întreaga imagine. Dar aș putea să și intervin, de exemplu, cu diverse culori și să acopăr aici sau cu diverse, eu știu, să pun o siluetă, ceva pe fata asta aici sau aici. Și atunci voi acoperi chestiile astea. Așa că o să țin de la din această revistă, o să țin imaginea asta și nu o să tai nimic de pe spate. Să pun totul aici. Priviți câte am decupat. Numai dintr-o singură revistă. Ok. Iar de aici, asta am rupt-o aiurea, am zis eu că am rupt aiurea. De aici, de exemplu, îmi plac seturile astea. Aici scrie Holidays Vibration. Poți să tai, pentru că vine cu chestia asta, poți să tai până la ea. Iar îmi plac cercurile astea, astea o să le decupez. Astea, de exemplu, astea le putem folosi în jurnale de travel, când mergem pe undeva. O să încerc să tai și cerculețul ăsta, dar o să văd. Însă o să tai cercul ăsta, covorașul ăsta, iar ăsta, Summer Vibes, ăsta e pentru acum, pentru vară. Și de aici, nu știu dacă mai îmi rămâne ceva, o să văd. O să văd. Dar o să încep cu acest cerc, pentru că celălalt este deteriorat și nu are rost. Ok. Apoi o să tai covorașul ăsta. Și astea pot fi folosite ca și background-uri.
Vreau să fac un masterboard acum, după ce termin acest video, o să fac un alt video cu un masterboard și cred că o să folosesc câteva din decupajele astea, pentru că de asta le-am tăiat ca să le putem folosi. Ok, o să tai și cercul ăsta. Bun. O să tai, aici am ambele astea cu nou, chiar dacă am intrat în el. Puțin nu ne deranjează. Ok, și aici. Așa, și tăia și 17 și 30. Deci o să tai tot calupul. Și dintr-o jumătate de pagină am mai rămas doar cu această mică bucățică. Ok, iar aici am zis că tai asta până la Holidays și să îl pun așa. Astea merg super pentru jurnal de travel. Sincer, vreau să merg pe undeva, dar nu știu dacă voi mai ajunge. Iar o să decupez ăsta. Little Sister. Ei. Ok. Și o să decupez și ăsta, cerculețul ăsta, care zice Wave Time. Și am mai găsit niște reviste, iar asta tot de la Pepco, Penny. Sunt două de la Penny și asta este de la Brico Store. Brico Depot. Da. Iar asta e ceva de la Paște. O să le decupăm. O să decupez câte una din fiecare, pentru că nu vreau să fie foarte lung videoclipul. Deși cred că o să ajung la, la destul de lung. Pe partea asta nu prea mai e nimic. O să decupez aici România, că este destul de mare. Ok. Și de aici chestia asta cu nou. Ok. Dacă ar fi fost mai lungă banda asta, fără scrisul ăsta, numai cu albastru, aș fi decupat și chestia aia cu albastru. Aș mai putea să tai partea asta cu galben și să fac un mic pattern așa cu galben. Și cam atât. Aș putea să tai și asta cu albastru. Hai să vedem, că dacă sunt bucățele micuțe, poate reușesc să le pun pe ceva. Ok. Deci am terminat o revistă și din toată revista aceea am rămas cu atât. Nu sunt foarte multe. Și mă bucur că am și reciclat-o cum trebuie. Iar acum vreau să decupez asta de la o martie. Pentru că deja începusem să o decupez. Nici nu mai știu ce am decupat aici, era ceva. Dar de aici îmi plac laleluțele astea. Și mă gândeam că aș putea să le decupez așa. Și pe partea asta unde este scris, tot așa să le acopăr cu ceva. Să le pun ca și background. O să le tai drept, că nu sunt tăiate drept. Acum o să tai chestia asta cu 8 martie. Ok. Că poate tai numai 8, poate îmi va trebui sau doar martie. Îmi plac și codurile astea de chestiile astea.
codurile de bare sau nu știu cum le zice la astea. Am un lapsus de memorie. Acum aș putea să tai, dar deja am intrat destul de mult în ziua femeii. Dar ce mai îmi place brocoli ăsta și mă gândesc că aș putea să fac la un moment dat, mă bate gândul, tot adun brocoli din ăștia și aș vrea să fac o pădure din brocoli și eventual să fac un colaj cu așa mulți brocoli. Dar trebuie să adun mulți brocoli. Florile astea sunt destul de greu de decupat. Am mai încercat eu în trecut, dar nu am avut răbdarea să decupez. Iar îmi place scrisul ăsta de 25%. Și o să tai și cu minusul ăsta. Ok. Oh, nu-l aruncăm. O să tai ăsta cu și bun. Ok, că poate le folosesc separat. Iar aici am intrat în zâul ăsta, da. Să sperăm că îl putem salva. Și ăsta îl tai ziua în cuvânt și femeii al cuvânt. Că poate dacă nu folosesc cuvântul în întregime, pot folosi literele. Și atunci, ok. Acum, îmi place chestia asta. Aș putea să o folosesc și asta. Mă duc până aici în capăt. De exemplu, putem folosi când, ca și imagine, într-un jurnal din ăla de travel sau dacă fac un jurnal de mâncare sau o să văd. În rest asta ne mai trebuie. Aici, ce avem aici? Mai am mangoste și aș putea să le tai și pe astea, să le pun deoparte. Apoi, aici nu știu dacă aș avea ce folosi. Îmi place chestia asta, dar nu știu dacă am la ce-l folosi. Însă, pe partea asta am chestia asta și asta. Și îmi plac și nebunile astea. Să decupez cuvântul familie. Iar am sferturile astea de platouri și pe astea le-aș tăia. Iar o să tai asta. Și cred că cam atât. O să le și decupez așa rapid. Ok. Deci, odată ăsta. Și pentru că sunt aici sus. Și mai un hamburger sau ceva, cheeseburger aici. Aș putea să-l tai și pe ăsta. Ceea ce n-am încercat niciodată, nu știu dacă le-aș vedea rostul, dar multă lume face, sunt glue bucurile alea. Nu știu, ați încercat așa ceva? Vă inspiră? Oricum, mie mi se pare alea tot ca și colajele, așa că din cauza asta nu prea vreau să mă apuc să fac caiete întregi de colaje. Nu le-aș vedea rostul, dar nu știu dacă vă ajută. Sunt foarte multe creatoare din astea de conținut care fac așa ceva. Ok, am tăiat familia, iar o să decupez pentru și toată. Că poate folosesc tot așa literele, chiar dacă nu folosesc cuvintele în întregime. Chestiile astea. Ok. Și nu știu dacă să-l mai iau și pe ăsta mic, că nu știu dacă îl voi folosi. Și cam atât de aici. De aici am zis că iau platou acesta mare. Și îmi plac și castraveții ăștia. Dar nu știu dacă îi voi folosi. Și pe partea cealaltă este ceva interesant. Să nu tai.
Ok. Ia, priviți ce minunăție! Ua! De aici doar atât, dar pe pagina cealaltă am văzut mai multe chestii. De exemplu, aș putea să decupez ăsta. Tot așa, este un platou. Aș putea și ăsta. Tot așa. Au și cuvintele astea. Să le decupez cu totul. Inspirație zilnică pentru familia ta. Să tai aici ca să nu pierd din imaginile celelalte. Ok. Aș putea să tai și chestiile astea. Nu? Că zic că arată bine. Ca și background, de exemplu, aș putea să tai cifrele astea. Și ăsta. Ca să luăm totul din toată această revistă, să nu pierdem absolut nimic din ce ne-ar putea ajuta. Ok. Iar ăsta o să-l tai. Și chiar dacă are scrisul ăsta, v-am zis, o să pun ceva peste sau eu știu. Chestiile alea, nu? Ăsta, nu știu dacă îmi place, dar îmi plăcea ăsta. Ok. Și o să tai și inimioara aia cu România, dar nu știu dacă o voi folosi. Și așa arată. Ăsta cu măsline, nu știu dacă le-aș tăia. De aici. Ce putem folosi de aici? De exemplu, îmi plac chestiile astea cu legume așa și chestia asta. Nu știu dacă o să tai fileul ăsta de pește. Îmi place coșul ăsta și ăstea, o să le și tai astea. Cu telefonul și cu toate chestiile alea. Mă gândesc să le decupez separat. Acest cadou, bănuții, reduceri, coș și așa, și să le folosesc în diverse, eu știu, ori la jurnaluri, în alte chestii. De exemplu, ăsta o să tai așa. Și de exemplu ăsta îl putem folosi într-un jurnal de travel, când, dacă mergem pe undeva și vrem să spunem ce am mâncat. Iar o să tai legumele astea. Ok. De aici nu știu dacă mai am ceva de făcut, de tăiat. Cu siguranță voi o să ziceți că ar mai fi fost, dar pentru mine deocamdată nu mai e. De aici nu am nimic de tăiat. Mulți folosesc în globucurile acelea, caietele acelea cu de lipit sau cam așa se traduc în românește, și chestii din astea. Dar eu nu știu dacă am la ce folosi așa ceva. Ia pe spate ce e. Nici de aici nu am ce folosi. Haideți să tai astea totuși, că poate, eu știu, o să fac vreodată ceva colaje din acestea mai suprarealiste și o să folosesc ceva de genul. Deși mai am câteva și nu am folosit. Iar îmi place chestia asta cu platourile astea. Îmi plac tare mult platourile astea. Astea așa ar merge în jurnale de travel sau și de mâncare. Dar eu nu prea fac jurnaluri de astea de mâncare. Aici o să rup foaia asta.
Ok, îmi place fetița asta. Așa, iar îmi place cuvântul ăsta, prospețime. Ok. Vegan caprese. Iar îmi place pâinea asta. Ok. Îmi plac și chestiile astea, dar nu știu dacă reușesc să le incorporez în ceva. Ok. Eu le-am tăiat și vedem apoi. Iar îmi plac chestiile astea. Dar astea le voi decupa. Nu le las așa. Pe partea asta o să decupez chestiile astea, literele astea, pentru că, adică grupul ăsta de cuvinte, pentru că pot să le scot, să tai litere. Altceva aici, pe spate. Nu cred că voi mai folosi altceva. De aici, o să rup tot așa pagina, că îmi este mult mai ușor. Ok, și o să tai mucenicul ăsta. Mi-ar fi plăcut chestia asta cu mucenici, dar are scrisul ăla fix pe mijloc și n-am ce să fac cu ea. Ok. O să decupez și pe tantia asta, că are telul ăsta în mână și poate o folosesc la ceva. Ok. O să tai și grupul ăsta de cuvinte. Asta. Cred că mi-ar fi plăcut și XXL-ul ăsta, dar ok. Vedem. Aș fi putut să tai chestia asta așa. Și eventual să tai până în asta și să folosesc așa, doar imaginea asta. Ca un strip, așa, ca o bandă din aia de... În rest, iar am cozonăcelul ăsta. Astea v-am zis, le putem folosi și ca și background-uri. Îmi facem colaje. Ok. Altceva nu cred că mai am ce decupa de aici. O să rup și hârtia asta. Gândesc că mi-ar fi plăcut chestia asta, dar în fine, că avem destule. Vreau să tai XXL-ul ăsta. Tot așa, pentru litere. Și altceva nu mai vreau. Ok. De aici. De aici avem ceva. De aici îmi place salătuța asta. Se pare așa ceva verde și tai și cu cutia aceea de porumb dulce sau ce e. Ok. Ei. Așa. De exemplu, mai tai ăsta de 33%. Așa. Pe partea cealaltă am chestiile astea. Mucenicii ăștia. Și arată așa. De exemplu, la marginea paginii, dacă decupăm și lăsăm doar chestia asta, ar arăta super. Apoi am aici codul ăsta. Ok. Și
am chestia asta cu cacao, dar o să decupez doar ceașca de cu cacao și atât, cu cozonacelul acela sau ce e, chec. Doar așa. Altceva de aici? Sau de pe partea asta? Nu. Nu mai avem. Nici litere, nici nimic. Ok. De pe pagina asta, o să avem așa. Adică ceea ce vreau eu să tai și ceea ce știu că voi folosi va fi ceașca asta de cafea. Ok, nu știu dacă cuvântul ăsta Tassimo mă ajută, dar o să tai pentru litere, că nu am niciodată îndeajuns de multe litere. Va. Așa. De pe partea asta, tot vreau să fac niște colaje. Am făcut la un moment dat un colaj cu bere. Și mă gândeam să mai fac câteva colaje, dar am destul de multe chestii din astea cu bere, așa că nu o să mai decupez. Dar de aici ce aș mai vrea? De pe pagina asta, de exemplu, o să tai astea. Ok. Cred că o să fac videoclipul ăsta în două părți, pentru că o să iasă foarte lung dacă vreau să tai cu voi toate revistele astea. Chestia asta de cu cafele, nu știu dacă mă interesează. Iar aș putea să tai paharele astea și sticlele astea cu Pepsi și cu bere. Ok. Și îmi place și asta cu vin sau șampanie sau ce este. Așa. O să tai chestiile astea. Ok. Așa. Aici. Pe pagina asta îmi plac petalele astea de flori sau ce sunt, dar sunt mult prea micuțe. Parcă n-aș mai vrea să mai tai așa multe chestii mici, că nu ajung să le folosesc. O să tai chestia asta cu alegeri bune și în rest nu mai tai. Eu am destul de multe chestii tăiate, așa că ar trebui să încep să le folosesc. Iar mai putem decupa diverse recipiente din astea, cățeluși, de exemplu la animăluții, pisicuța asta era interesantă. Astea le-aș decupa, florile astea, dar mai am foarte multe de la revistele acelea de la DM și nu le-am folosit. Ia, aici, aici este, dați să rupem pagina. Trebuie cu grijă. Ok, deci pagina asta e superbă și poate fi folosită ca și pagină de background. De exemplu, peste toate chestiile astea am putea orda cu culoare acrilică și face așa ca un, nu știu, fundal și pune diverse chestii peste. Sau putem să punem direct imagini și să lipim. Dar asta va rămâne așa. O voi păstra așa ca și pagina cealaltă. Ok. Aici, în zona asta, avem o mulțime de chestii pe care le putem decupa de pe ambele pagini.
De exemplu, odată, acest pahar, chestiile astea. Și ăsta e interesant, dar destul de complicat de decupat. Cuvintele, chestiile astea. Diverse unelte din astea sau scule. De exemplu și ăsta, și la capăt am pune, eu știu, dacă facem ceva suprarealist, haideți să vedem ce găsim pe aici ca să ne inspire. De exemplu, nu știu, am putea pune o imagine din asta sau un mucenic din asta care este șlefuit. Foarte, foarte multe lucruri și să facem un colaj suprarealist. Aș tăia și chestiile astea, pentru că mai am din revistele acelea Casa și Grădina diverse dulăpioare sau eu știu, care sunt cât de cât goale și îmi place să le umplu cu tot felul de astfel de obiecte micuțe, așa că decupez pe lângă și le pun în acel dulăpior. Am zis că o să tai literele. Ok. Asta. E interesant ăla cu mucenicul. O să tai și chestiile astea. De exemplu, toate sculele astea. Și numai așa ne putem pune creierii în funcțiune, scoțând tot felul de lucruri din ceea ce ne oferă chestiile pe care le întâlnim zi de zi. De exemplu, astea nu știu dacă le-aș putea folosi la ceva, restul nu. Am zis că aș mai folosi astea, în care deja am intrat, dar nu contează. Pentru că dacă le decupez așa, de exemplu, să decupăm pe lângă, ar rămâne fără verdele ăsta și l-aș putea pune în background. Ok, astea, atât a mai rămas din această pagină. Da, nu mai trebuie nimic. Ok, de aici o să rup pagina. Cel mai ușor îmi e să rup paginile și să văd ce pot alege din ele. Ok. De exemplu, imaginea asta aș putea o decupa și aici, unde taie, eu știu, domnul acesta, nu știu cât de bine vedeți, aș putea pune, de exemplu, o pâine din asta sau, nu știu, ceva așa, rapid. Ceva, nu știu ce, să-mi vină. Sau, de exemplu, să pun un salam aici și aici să punem de desubt o chestie din asta sau ăsta. Chestia asta și să facem așa ca un colaj și aici fata care se miră, deci asta numai ce miră pe moment. De asta vă zic că puteți alege o mulțime de lucruri, iar aici o să vedem ce ne rămâne după, dacă mai avem ce selecta. Dar o să decupez asta odată. Așa. Apoi, îmi plac benzile astea. Întotdeauna le-am folosit. Ok. Așa. De aici nu știu dacă mai am ce folosi. Și de aici am literele. Ok. Am ochelarii ăștia și cred că o să-i decupez. Mă gândesc dacă la fata asta nu i-ar veni. Nu, că ar trebui ceva direct, drept. O să-i tai și pe ăștia.
Dar ar trebui ceva drept. Nu știu casca asta dacă aș putea o folosi la ceva. În rest nimic. Ok. Iar aici, chestii de grădinărit. O să rup și pagina asta. De exemplu, o să tai asta, care e cu nutrienți și așa, pentru că tocmai mi-am pus ceva nutrienți la flori și mi-am omorât papirusul. După ce a murit Dracena, mi-am omorât și papirusul. Se pare că nu i-a aprit chestia aia cu nutrienții. Dar n-aș vrea să... Nu știu că mai am ceva de tăiat aici. Aici o să tai iară literele astea. Adică cuvântul Parkside, din care o să-mi aleg litere. Și îmi plac chestiile astea. De exemplu, toate chestiile astea cu plante și am putea să facem, de exemplu, căsuțe în care să, la intrare, să punem astfel de chestii, ca și cum ne pregătim să plantăm, sau astfel de jardiniere și tot așa să punem ceva înăuntru. Nu știu dacă aș vrea să mai decupez altceva. Deci, posibilitățile sunt nelimitate cu ceea ce puteți decupa. Iar ceea ce vreau de pe această ultimă pagină sunt serele astea. Pe spate nu am nimic de decupat, dacă mai rămâne ceva o să văd. Dar îmi plac serele astea. Și nu știu dacă să iau și sculele astea, pentru că astea sunt foarte greu de decupat. De decupat ele așa în sine. Iar peste astea este chestia aia cu 4, iară nu-mi place. Haideți să vedem aici, am QR code, așa, că nu mai venea în minte. Am QR code-ul ăsta, pe care îl putem folosi. Cred că aș putea să folosesc și literele astea de la Sabin. Ok. Astea de la Pantene. Ca să putem avea cât mai multe litere. Ok, și aici cam atât. Așa, de aici mai pot folosi ceva. Parcă îmi place jardiniera asta, dar mi se pare prea multă muncă la decupat. Și atât. Din toată această revistă, văzusem aici undeva un salam, dar nu știu dacă nu cumva am tăiat în el. Asta, da. Am tăiat în el. Sau... nu știu asta. Ca să îl pun în... la chestia aia, dar trebuie să fie și pe direcția ok a imaginii. Adică o să vă explic. De exemplu, să vină aici așa. Că aș putea să decupez aici toată chestia asta, mâna, și să dau masa mult mai în jos și să pun acest jambon sau ce e. Aș putea să fac și asta. Haideți că vedem. Dar da, atât a rămas.